Motoul acestui program face parte din o veche profeție cu privire la Iisus Hristos. În cartea lui Isaia, la capitolul 9, versetul 6, profetul a transmis glasul, mesajul lui Dumnezeu cu sute de ani înainte ca evenimentul acesta să aibă loc. Și acolo spune așa, căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și lucrul acesta pentru noi este tot ceea ce contează. Profeția spune că Dumnezeu a dat. Dumnezeu a dat un copil. Dumnezeu a dat pe Fiul Său pentru ca bucuria noastră să fie veșnică. Darul pe care noi îl aducem în această după-amiază lui Dumnezeu constă și în a oferi ca dar niște copii. Copii care vor cânta pentru Dumnezeu, care vor lăuda pe Dumnezeu pentru copilăria lor și pentru siguranța pe care și-o redescoperă în pruncul Iisus. Instructoarele de la copii sunt pregătite împreună cu corul de copii să prezinte piesele care le-au pregătit. Îi invit aici să prezinte ceea ce ei au pregătit și pentru care s-au străduit foarte mult.